Nu așa, bă, nu așa. Dacă mai enervat. Stai, mă. Hai să-l luăm. Lasă-l aici, stai. Bă, nu mai fac coaie de-astea. Sau te-ai făcut chet. Salut, s-a întâmplat aici, nu ne întâmplă de băsei un revive lui acest domn? Din greșeală l-am omorât. Și cum am murit? Uite mult. Asta e ești prost. Ce te lichidată, zice? Prost ești. Săgeată, săgeată. Da. Ești tu, nu mă lasă mi-l carc. Stau pentru redime la chet. Mai tu. Mamă, stai. Feedback start. NSP. Heaven. NSP Heaven. Viața mea doar fără filmare. Ia uite-te, îți place ce plus rap ți-am pus? Stai, asta a fost din greșeală să mor eu. Am mai dau revive ca să nu mă scoate. Hai, să faci plus rep imediat. Să știu dacă îți cel ștergi sau nu. Cheaton! Cred că nu pare sub 10 ore, că ai zis să nu mai trag. Uite gușterul, l-ai văzut să moară familia mea. Denise, șterge aia că dacă nu, nu-ți mai dau. Gata, ho, țăranul. Dați-i minus rep, dați-i minus rep, minus rep, minus rep. Hai vino cu mine. Stai să ce zic că va. Minus rep lui Gușteru, hoțu, hoțu. Hai, va. Hit FM. Ia atent odată dacă mai îndrept iar mea. Bă, gata, stop. Hai, noi ne mai Eu batem, câte ne batem altă dată. Eu am o treabă cu cineva în roșu, cu voi nu vă lăs. Vă lăs în pace, hai tu Bă, spre fii atent. Hai că te ajut și eu, hai. Mă auzi? Hai că te ajutăm, hai că te ajutăm. Că te omor. Bă, Leo, stop. Bă, Leo, aici prost, urcă-te cu aia, urcă-te mă aici prost. Da, mi-am trecut, te-l în asta, ți-l da, bă, Aoleu, se sperie domnul, mă scuzați. Mă scuzați, ați spus frână bruscă, domnule. Tragi, Leo. Las, domnule, continuați drumul. Dar nu mă luați pentru chestia asta. Păi de ce să vă ia domnul, că să schimăm... Ia stați un pic, că s-a întâmplat ceva în jur. Băi, domnule, Taxa. mă auziți? Domnule, taci că se trage undeva, că... Unde se trage, mă, domnule, unde se trage, unde se trage? Stai, mă, unde se trage, domnule? Bă, l-am omor. Bă, nu-l omor. Domnule, unde se trage? Unde se trage? Unde se trage, domnule? Nu, Leo, nu! Ai văzut cum s-a dat la mine acum jos? Eu nu m-am putut da.
Stai așa un pic. Da, fai, da. Bă, odată mai îndrept arma. Ia. Băi, focuri de armă și nu mi-apare unde, băga mea și pe ele. Bă, odată mai îndrept arma spre mine, te-am putut în cur. E gata, bă, unde se trage mățini și nu. Atât ți-am zis. Păi nu Abia văd auzi, unde, bă. nu văd unde se Bă, trage. ridică mâna sus! Ridică mâna sus ca să dansezi. Sandy, toată Ia lumea, dansează. Sandy, hai, toate Dansează, echipajele. dansează, dansează. Bă, îți dau palme peste ochi. Băi, stai, mergem Sandy, vină și tu cu mine, bă. Nu Da, mai mă, fi da. rău. Vrei să-ți arăt cam hack? Ia uite. Ia dă. Hai, băi, dar lasă-mă pe mine, mai grande. Se arăta și el care hack. Hai că ți-a arătat și el care hack acum. Te zic că nu te acum. Stai așa. Nu vă mai, să știți că asta e ultima dată când vă Bă, mai nu mai vorbim. trebuie, stai, că mă duc la 10-11. Bă, gata, nu mai trageți, am jucat, n-am jucat. Când vreți mergem la Sofia mai târziu. Salut! Lasă-mă în parte. Boss, mă auzi puțin. Lasă-mă, Să mor, da, frate. Băi, stai puțin, fere. Stai puțin, bă, să mor eu, băi. Să-ți zic ceva, mă auzi? nu pot, am treabă. Bă, stai, bă. Bă, băi, mă auzi, fere. Stai, bă, băi, mă auzi și de că vezi. Păi lasă-mă să mă duc eu la 10-11. Bă, băi, mă auzi, fere. Mine, mă auzi? Bă, prieten, lasă-mă să mă duc la 10-11 și ne batem la cafea după. Nu nimica, băi, doar să mă auzi din mers, nu să te oprești, fii atent. Uite, din mers, da, uite.
Ne lași să ți și pe și noi pe aia și părmă, îi piși tu, îi ajutăm. Da, cu aia, du-te și jefuiește, merge înainte. Unde sunt? Unde sunt? Tot înainte cu aia, ții drumul fix la... Hai să mergem. Mergi. Mamă, sunt aici. Mai mult să aibă să-i mașini cu că te picăm. Părăsește zona, cred. Hai mă, lasă-mă în pace că Du-te pe vin aici, eu, de aici, fii n-am atent. voie, n-am voie. Du-te pe un pic de aici. Bă, te omor. Băi, Te lasă-mă omor, un să pic, moară lasă-mă un familia pic. mea. Să Să moară familia mea, urcă-te, dacă nu mă lași. Să mor tu, lasă să vedem că Lasă-mă să mă duc să Hai să vedem cine jefuiesc. câștigă, Leo, să vedem cine câștigă. Ți-am zis Lasă-mă să Leo, mă hai să duc vedem să cine jefuiesc. câștigă, Lasă-mă Leo! de aici. Hai să vedem cine câștigă dintre ei. Bă, Leo, nu, bă, hai să vedem cine câștigă dintre ei. Băi, până și bine, pe ăștia, cum e, poate. Hai mă, du-te să vedem cine... N-am Hai mă, voie să du-te n-am să voie vedem să cine acolo, bate. trebuie să-i lăs să coboare. Nu coboară Dar niciodată. du-te pe aici, du-te un pic de aici, acolo frumos. Bă, Bă, urcă-te, pe mă, tine Leo, te că omor. n-are voie, fericea pentru corupție. Hai să vedem cine câștigă și oricum îl bate Băi, aia și ăia vorbește nu o să cu ea. coboare. Ba da, cu aia, că îs trei, asta știu clar. Dar hai, du-te. Stai mă, Știu, că mă duc eu orfanul până și- sus. Stai așa. Păi, nu, că știu pe aia doi că tronul m-a picat pe mine de 4 ori azi și ăla-i, na, e o mașină simplă. Ăla ba la păruc, îi vezi că e sindicatul să-și-l jocuiește cu aia, nu înțeleg cu aia, că nu ținut să duc. Băi, auzi, Du-te, că n-am voie cu aia. sindicatul are voie să facă în oferi pe serverul ăsta? Nu, what the fuck. Dacă pui arma pe el, trebuie să... Leo, Let's go, guys. Arunca arma, arunca arma. Da, o dat ram. Dă mână de aici. eu știu, Ce mă?
Da, извини. Muie, poliția, cuțite în burtă. Let's move to the right. To the front, let's go. One more. One more. That. Single, single. Uite acolo, mi-e și uite, și acolo, și